Supranumit și Delta Olteniei, acest paradis al naturii se întinde de la Râmnicu Vâlcea până la Izbiceni și a devenit casa a numeroase păsări rare. Una din cele mai pitorești zone de pe râul Olt este în apropierea localității Ipotești, la aproximativ 15 km distanță de Slatina. Rațe, pescăruși, lebede și chiar pelicani sunt doar câteva din zecile de specii de o frumusețe deosebită care aleg să cuibărească pe insulele din această zonă. Ca și noutate, acum vreo 2 ani a fost pescărușul lui Franklin, tatonau și speciile de pelican, pelican creț și pelican comun, iar anul ăsta sunt foarte multe exemplare de pelican creț pe lacurile de acumulare Slatina, Arcești, Ipotești, Drăgănești și cele din sud. Reprezentanții Agenției pentru Protecția Mediului Olt spun că râul Olt atrage în ultimii ani foarte multe specii de păsări venite din zona de nord a continentului, datorită mediului propice din zonă care le oferă toate condițiile necesare cuibăritului și sedentarizării. După exploatările de balast, au rămas în niște insulițe care nu mai sunt conectate la maluri. Acele insulițe deja au devenit zone importante de cuibărit pentru speciile de păsări. Și aici mă refer la cormoranul pitic, specie amenințată, la stârci, stârcul de noapte, stârcul pitic, la egrete, la lopătar și, ca noutate, pe aceste insulițe și-au făcut cuibul și lebede. Deocamdată nu avem o populație cuibăritoare de pelican, dar în viitorul apropiat nu se știe. Potrivit Agenției pentru Protecția Mediului Olt, aceste păsări minunate sunt ocrotite de lege. Capturarea sau uciderea lor se poate sancționa cu amenzi drastice, cuprinse între 30.000 și 60.000 de lei, sau chiar cu închisoarea.